Mamă, nu mai știu ce naiba să mai fac. Kidney shot. Fii atent că pică. A picat, mă, Demon Hunter.
Bun. E una în spate acolo, lăsați la unul care e de zi. L-am luat, eu am luat. Bun, hai că iau și atunci. Dacă ai luat, dă-te departe de tot de rai. Să. Care ai luat? Da, de mijloc, Hai, care hai, și la saltare, acolo. hai, Mereu din mijloc. Dă-i înainte, vin. O să mor, că pula mea, să stan Hai, și... nu contează, nu contează. Moare Eu unul. mor. Bravo, bu, bravo. Heal. Dați rezul Naimul. Nu-l strica. Adevărat, hai, țineți un rest. E cum e Ren și lasă vârf. Primul e Nobuș, fiți atenți, vă rog. Nu vă probădiți buff-ul ăsta, dați pe boss. Lăsați azi. Treceți pas după buff. Hai King acum, pe la mare. Tu focus pe la mare, trebuie din suflet. Te bate eu pe aia mică. Dați un pic mai în spatele meu, nu și să te văd. Ah, ok. E pe alte. Gata, am murit. Hai, băi, stați. Mută, poți să vină cu... Boss, hai că mă pot. Da, Dai, dă-i lui Winston, hai. Dați să mă heal pe mine. Adu mare. Poți să... E ok, e ok. Hai, Padu, mă. Hai toată lumea pe boss, nu mai, toată lumea pe boss. Bate eu Hai adu că mare, ți-o mă. morat. Da. Bate eu adu mare, eu Da, bate eu. bați ea după aia toată lumea pe boss. Îl bat eu, mă, treceți pe boss. Da. Nu mai pleci, apă, da. Hai, full new. Băi, Bobo. Hai că e bine. Hai, bă, win. gata, mă. Veneam, mă, după adul la căcat. Hai, băi, că avem 4-5 de te. E kill, mă. Bravo, mă. Bă, nu vă bucurați. E kill, mă. Nu vă bucurați că Da, Saga nu Nu vă nu... bucurați că vă necați cu țigările la mă. Ia-l opretul ăsta, chiar că mă sacrific. Așa. E lootul personal, ești nebun? E personal? Da. Really, nigga? Alară de tine, Nimic n-am luat, mă. Nu Doamne. poate, dar o cu solmul de Brazil. A uitat, mă, dar n-a zis nimeni, n-a... Vreau rău videoul ăla. M-a zis și pentru mine. Hai să... Guys, mi-a luat foc bucătăria. Nu Fugi glumesc. repede. Nu glumesc. Doamne, Maica Domnului. Trebuie să vezi pe asta. Abia s-a mutat. Au mai avut timp să-și vorbească, zic. Ce înseamnă, mă? Băi, întâi să anunț pe băieți, că... Da, eu plecam direct, mă. Bă, eu trebuiam fight după aia. A, păi tu joci mag, pula mea, lăsai magul pe auto-attack și dădeai topic chest. Pula mea, magi. Acum tu te la marc tot show. Da, ai bloc, dacă nu ți-ai luat marc. Hai bloc, ciao, te rog.